Salutare și bine ați venit la o nouă parte din 63 AMG cu un set de bare de Mercedes în portbagaj. Mergem să le ducem la atelier. Cum ți se pare, Alin? Îți plac? Hai de muncă! Mergem spre Ploiești cu două cauciucuri să le probăm, să vedem dacă intră pe arizile noroite. Asta e cărcată la maxim, la mugila mai mic. E un 36, la 37. Păi și de ce au zis că 37? Păi așa nu stau la mugila, că și la 32 dacă le iei 32. Ceva nu-i bine, nu? Hai că punem una aici. Hai! Hai să punem una aici. Da? 37 ET0 Ciante Japan Racing 8,5 kg Maxxis Crawler 37 cu 14,5 pe 16 126L. Verificăm overfender-ul. Overfender aripile dacă ting. Aici în față. Destul de aproape de... Vă zic, mamă, ăsta e din filmele alea cu cum zice la Monster. Master Track, nu? Da. 35 vs 37. Și nu dă urât cu arcadele astea. Bine că dacă le punem în niște overfendere, îți dai seama că chiar e... Ar fi fost fain de tot. Vezi? Păi, chiar sunt curios să o cântăresc. Asta are 48 și asta tot atât a rămas. Da, uite, vezi, probabil ea când se lasă, atinge aici, în asta. Da. Nu? Înseamnă că astea sunt făcute pentru 37. Deci, Și eu zic. Și aveți, nu atinge undeva acum pe la... Tim? Nu. E maxim. Să știi că n-atinge. Nu? Nu. Păi, asta cred că era toată problema, că ea fiind ridicată, dacă le ai vreo groapă, atinge aici, în buzele astea. ai văzut că eu m-am dus cu aia Exact. toată până în maxim. Exact, exact.